V-am găsit la un nou episod, oameni buni. Și ce mai faceți? Hai să încep pe primul joc. Și o să vă las, o să vă spun dar aici. Ce mai faceți, oameni buni? O să țin un minut această vorbire. Și după aia vă las cu jocul. Și ce mai faceți, oameni buni? Eu sunt Remus. Am văzut că vă mai uitați pe acolo, mai dați like. Pe la ultima prostare nu-i prea multe like-uri. Pe la aia cu vioara sau chitarea aia ce-a fost, chitara, n-ați mai dat like-uri, îmi pare rău. Deci ce faceți, oameni buni? Deci hai că se duce și minutul ăsta. La revedere. Nu zi la revedere, uitați, am 2 stele. Și dăm. Hai să-i dăm cu clipul, cum zic eu. Hai să dăm cu clipul. Vă las să vă uitați. Hai să vă mai spun ceva. Eu nu sunt așa pro player la jocul ăsta. Dacă o să mor pe aici, sar pe aici, pe la mijloc și la final, vă rog să nu vă luați la mine în comentarii, că am deschis comentarii, puteți să mă întrebați orice. Vă rog să nu vă luați de mine și să ziceți că nu cu de-alea, că sunt și eu, de-abia am trecut jocul. Vă las cu următorul nivel. Pa! După ce am trecut nivelul ăsta, ăsta o să fie puțin mai greu, ați văzut că am murit la aia, la faza aia. O să vă mai spun ceva două și după aia, da. Nu mai zic ce mai faceți, că deja m-am închepat, nu așa. Și ce să vă spun eu, ce să vă spun? De ce nu vă uitați la clipurile mele, că le fac eu, mă chinui la ele, vă jur, mă chinui. Și de ce nu dați și voi un like acolo de apreciere de alea? Să simt și eu că sunteți cu mine, vă rog eu frumos, că simt din like-urile de la short-uri, mai mă bucură și pe mine alea că short-urile alea cu like-urile de la ele. Dar dați-mi și mie, vă rog eu frumos, câteva like-uri la episoade care fac, mă chinui și eu pentru clipul. Hai că vă las!
ăsta și jocul se numește Geometry Dash. Ați auzit bine, jocul se numește Geometry Dash. Și avem 5 minute la episod deja. Deci 5 minute cu 5 minute face 10 minute. Și uitați, mai avem zona asta și terminăm episodul. Okay? Cred că știți, pe asta am jucat acum, nu? Asta am jucat acum, nu? Da, asta. Am rămas cu asta. După ce o să termin pe asta, terminăm episodul, ok? Bine, pa! Știu de ce am zis pa. Sunt obișnuit cu pa. Și să terminăm și noi cu clipul. S-ar vrea să mai facem și pe ăsta. Nu știu cum vreți voi să-l facem. Hai că-l facem și pe ăsta și după aia terminăm clipul. Ok? Bine. Vă las cu muzica. Trebuie să las cu muzica asta. Am terminat și nivelul ăsta și după aia o să trecem la restul de nivele. La revedere, cu voi a fost Remus și la revedere. Și se termină în 9 minute.